Țările pot fi distruse în multe feluri. Unele sunt fărâmițate pe timp de război, cum nu e exclus să vedem în Ucraina. Altele se pot pierde însă pe timp de pace, prin neatenție, ignoranță și conflicte interminabile duse pentru interese individuale sau de grup. În doar un deceniu și jumătate, 4 milioane de hectare din teritoriul național al României au ajuns pe mâna străinilor, iar suprafața se va mări considerabil. A intrat în vigoare legea europeană care ne obligă să permitem vânzarea de pământ către persoane private din Uniune, iar ele vor veni, pentru că pe continent nu prea mai există terenuri libere. Și astfel, nu numai că teritoriul ne va fi cumpărat de alții, dar și ce produc ei aici va pleca tot în Occident. Dacă nu luăm imediat măsuri, spun experții, vom regreta amarnic. Decembrie 2012, Nădlac. Sute de fermieri ies în stradă ca să protesteze față de proiectul de autostradă care leagă România de Ungaria, așa cum a fost ea gândită de specialiștii guvernului Boc, fără pasaje rutiere și treceri pentru utilajele agricole. Noua autostradă va izola aproape 8.000 de hectare de teren, aflate la granița cu Ungaria, mai precis, cel mai fertil pământ din vestul României, dacă nu chiar din țară. Iar proprietarii arădeni se tem că vor fi nevoiți să vândă terenurile vecinilor de peste graniță, pur și simplu pentru că nu vor mai avea acces la ele, decât poate cu costuri foarte mari. Astăzi ne despărțim de tânăra noastră agricultură nădlăcană. Plecată prematur dintre noi, defuncta noastră agricultură a oferit sacrificiul suprem. Februarie 2014. La 2 ani după protest, cele mai negre gânduri ale agricultorilor din vest sunt pe cale să devină realitate. Proiectul autostrăzii nu a fost schimbat și a mai intervenit ceva. În curând, cetățenii străini, persoane fizice, vor primi, conform prevederilor Uniunii Europene, dreptul de a cumpăra pământ în România, fără limite și fără opreliști, iar presiunile din exterior, spun oamenii, au început deja. De teren s-au interesat și înainte să înceapă cu autostradă, dar nu chiar atât de mult. Mai mult doar început acum. Știu ei că dincolo de autostradă avem cea mai mare parte a terenurilor agricole și cele mai fertile. Familia lui Ștefan Mihuț muncește și se hrănește de câteva generații din cele 120 de hectare de pământ. Până acum, doar comuniștii au reușit să le ia avuția pentru o vreme. Capitalismul și proasta administrare din țară amenință însă din nou, iar familia Mihuț și alți fermieri din Nădlac sunt presați de conjunctură să vândă tot ce au străinilor care au invadat localitatea, în special nemți și unguri, ajutați de speculanți din zonă. Peste noapte, prețurile au explodat, iar pământul din Nădlac a devenit cel mai scump din țară, peste 5.000 de euro pentru un hectar. Bani pe care străinii sunt fericiți să-i plătească pentru că în țara lor ar da chiar și de 5 ori mai mult. De unde au ei informații cu privire la terenurile? Informația zboare, numai să audă că este teren de vânzare, deja știu chiar mai repede decât noi, localnici. Din ăștia care mai fac un ban pe spinarea noastră sau pe spinarea lor. Dă un telefon, hai că ți-am găsit, sau care nu se ocupă de agricultură adevărată, care sunt numai așa mascote. Ștefan Mihuț își iubește pământul și nu vrea să-l dea, dar îi e teamă că nu va avea încotro. Terenul lui e în cea mai mare parte dincolo de autostradă. Dacă autoritățile nu se trezesc și nu vor construi pasaje, nu va mai avea cum să ajungă la câmp. Tractoarele și combinele cu număr românesc vor rămâne blocate în hambare. Nu același lucru se va întâmpla cu cele ungurești, spun oamenii. E posibil să se extindă și asta intenționează. Sau intenționează statul român să mute granița aici. Și terenul poate foarte ușor ungurii să-l cumpere sau în arendă. Și așa să pierde pământul a nădlăcanilor și a României. Nu ne vinde în țară, ne-o dăm pe gratis. E drama tuturor fermierilor din Nădlac. Din 2000 încoace au fost asaltați de oferte de cumpărare din străinătate, dar ei au decis să reziste și și-au unit forțele. Vitregiți de legi, au muncit pământul cu greu, dar nu l-au vândut. Acum își văd moștenirea amenințată pentru că oficialii sunt surzi și orbi la nevoile lor. Nu înțeleg că dezinteresul lor poate pune în pericol însăși integritatea teritoriului național și oamenii locului sunt copleșiți de durere. Ce înseamnă pentru dumneavoastră pământul?
Nu cred că pot să răspund la această întrebare. Este... Opriți. Opriți. Bunicul meu era să fie împușcat de comuniști, lăsați. Nu pot. Ce înseamnă pământul? E sacru. Puteam să plec din țară în 80, liniștit. Nu plec